Salut, salut. Salut. Hai, astăzi o să vă prezint 3-lea episod din viața minerilor. Aici un beaconul lui și am și eu. Și astăzi o să ne facem mina noastră. Trebuie să strângem lemn. Am adus oi și vaci și un cal. Avem. Sam. Level am fost la minat. Camera foarte mult, am jucat, ne-am terminat amândoi casele. Bă, ai o floare. Dar știi, dar fix de aia n-am dat tot ce vrei am, dar fix floarea aia, dar fix floare de aia. De care? Stai, să caut. Da, știi, dar fix pe scări în jos m-am dus. Stai să-ți caut o floare. Da, și pe care... Floricele. De aia roșie. Da. Și după aia să-ți dai pe la mine. Stai că vă spun, mi-a luat Un beacon. 9, una 9. Asta e beacon mini, după ce îl fac Mini eu mai... beacon. Îl fac eu mai mare imediat. Uite așa se numește placa. Navidia, mă, eu scriu Navidia. Ce plac. Gedorce, mă, Gedorce, mă. Gedormeu. Da, Gedorce. hai tu îți scrie de placa ta uite bine. Că mă doare în cristal de... Ia, fost așa, dar să nu vedeți una placă, una lungă așa, lunguiață cu verde. Nu știu cum să scrie. Ce TI ai, mă, boss? Nu se pronunță TI? TI, pronunță TI. Și Gigabit, dar nu știu, Gigabit, dar nu știu cum să scrie. Bă, ce TI ai? Păi dacă pronunți odată T, degeaba mai pronunțai. Atunci TI. Dar să spunem corect TI, mă. Să, sau T nu contează, T-boss. Uite acolo beaconul meu, stai să dăm Optifine. Așa, sare, bă, stai să vin să-ți aduc floarea. Stai că vin cu, așa, vin cu ăsta, cu Optifine, cu zoom. Pică foc. Hai TP-mă odată. Ia. Stai, mâncăm niște chipsuri. Mai iară mânci chipsuri, ia. Mâncă. Nu o să strâng lemn. Bine. Știu cum ești de aici. Aici, că eu știu, uite de ce șmecher. O găurică. Uite-te, bă, la beaconul meu, la meu. Bă, pe game ești. O să fac și eu. Dar pe degeaba că tu arată ciudat dacă nu ți l-ai făcut în casă, ca mine. Nu, stai. Hai, spune-te în pat. Să dormim. E când only do sleeping night. Încă nu-i noapte, țarea, pune-te. Poți să dormi. Să dorm în aer, nu parcă. Ghice să dorm. Eu n-am pat, o să țigan. Ia am Enderman în casă, nu. Ai. Bă, hai ajută-mă să bate Enderman-ul din casă. Da. La mine mai de mult era spawner, creeper, scheleți, enderman, păstă tot. Era parcă spawner de ei. Vii? Ce? Vii? Nu pot să-l bat. Nu, că n-am sabie. Unde? Uite, bă, ce frumos. Bă, merge aici în gâtul mătii. În gâtul și în paștele lui Dumnezeu. Hai să iată ce mai are pe aici. Ia asta, e gas. Bă, ai un gold. Ai, m-am încălcat. Cu șcapul. Uite, bă, aici mă, sabia ta, uite, cu knockback. Și nu știu ce, bă, e. Bă, e bun. Asta eu am încercat-o. Boss de boss periculos. Cu Adidas sub boss.
Na, stai, am gândit. Dă-te prostiile în chestul ăsta, nu mă Bă, interesează da, nimic. tu știi că parcă mai mult aici plouă Unde? la noi cu server. Parcă plouă, nu știu ceva. Stai că vreau să văd eu cum Da, da, arată. da, nu. Fii Cum? atent, bă, am mai rămas cu 2 inimi în jumătate. Deci, vreau să văd cum îmi arată casa. Boss de boss periculos! Cum Oh. arată lui Sergiu. Pitică. Ceva pitică. Unde ești? Aici, mă duc cu pălea. Ce dracu faci, mă? Haide că, bă, dacă se vede cu placa asta video. Parcă am umbră, fii atent, apune soarele cu viteza luminii. Parcă ai umbră, bă, dar pe și eu am umbră. Și dacă nu, și dacă n-am placa aia video și eu am umbră. Bă, Lasă zi! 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 vreau să mă bag cu măștii. Na bine, bate-te! Să fac level. Bă, dacă ți ăsta, bă, ăsta a luat foc și din la... Ia, gata, XP. Eu... Și mai că să te bați. Hai, poate te găsesc. Poate te găsesc. Poate te găsesc. Bă, Că... dau poartă! Bă, ce m-a speriat că dă unul. Bă, tu te pui cu mine? Da. Mă pun cu tine. Să văd ce-mi faci. M-ai omorât. Te-am omorât cu un hit. M-am dat eu kick. What the fuck, ce înalt e copacul ăsta? Da, m-ai omorât, bă, m-am dat kill. Bă, hai, dă-ți tu la mine să vezi cum arată. Ceva. Dicu. Că îmi dăm tot pe cum de Uite-te la aia, la bicăne. Stai, bă. Am la... Bă, trebuie să facem încă un beacon. Bă, să facem roșu, galben și albastru. Stai că am lag de Roșu, lag. galben și albastru, bă, trebuie să facem. Știi? Bă! What the fuck? Ui, bai, așa-i? Am knockback, bă. Și te trimit la popa. Haide, Ia. am pușcat o clipă. Bă, mersi pentru asset. Pentru botul. Plăcere. Pentru botul. I-am găsit o e... Am mai găsit un creeper. Explozie! Bă, Am găsit bă, dar nu mai crăpa mapa. Lasă-o frumoasă. Că Hai să pușcat un vezi bă, ce am creeper. găsit aici, să am găsit aici. Când puși cu un creeper, bă, mi-ai spart casa că te omor. Nu. Bă, serios? Că-o vin la tine? Dar nici să vrei, mă, nici să vrei. Nici să vrei. Bă! Ce te-ai speriat? Mm. Hai mă, că mor. A mea a fost glumă, dar a ta nu mai e glumă că mor. Bă, ți-am dat odată, dar nu te-am pălit. Da, și cu arcul cine m-a dat și creeper-ul cine l-a pușcat? Dar au pușcat lângă mine. Ce Nu zboară. lângă tine, că lângă mine. Au, ce distractiv să te bați. Bă, Bine. îmi dai și mie niște vaci. Niște vaci. Știi Da. ce? Stai un pic, mă. Da, să-ți dau vaci. Eu o să Da. omor vaci, să fac mâncare. Păi bă, de aia vreau și eu. Hai, strânge. Uite, bă, da. Acum, știi, nu găseam mâine înainte, dar acum găsesc unul și alta. Pe care îl pălesc. Vine să te pălesc, că vezi ce atac. Vezi ce atac, bă.
Stai mă, omule. Stai mă. Eu te omor dacă vrei. Hai, omoară-mă. Dă, hai, dă-i, hai, dă-i. Hai, bă, cu arcul te omor. Stai mă. Ciumule. Bă, stai, uite-mă la tine cu un ceatacă zombiu. Hai, vedem care câștigă. Hai, zombie. L-oprez eu. L-oprez eu, mă, ta. Da, pe tu mă omor pe mine, bă. Brie. Tu mă omor, mă, ce faci? Mă duc să-ți omor vacile. Bă, lasă vacile în pace, că te-am nenorocit. Nu se întâmplă nimic, mă duc să pun niște tiente lângă casă. Bă, dar nu, da, hai și omoră vaci. E sărac. Vreau să-mi iau niște vaci de la tine. Bă, dar ce ai cu mine? Tu n-ai, am zis com propriu. Și punct. Bine, dar nici să-mi Uite, dai, vrei, că eu n-am. 5 creeper după mine. 3. Bă, ia, tu de unde le-ai adus ea vacile? Explică-mi de De pe unde acolo, de pe mai apropiat de mine, că-s vaci. Uite cum îs pe aici. Nu stai că mă duc mai apropiat de tine. Să caut Le-am ceva. mai omorât, uite, fii atent ce viteză are ăsta. Da, le-am mai omorât bine și eu vreau să văd unde i-am găsit. Da. Dar eu cum le duc de aici, de la tine? De aici, din apropiere. Cum le duc? Ia. Explică. Mă duc să-mi iau. Bă, lemnul meu. Ce lemn? Trebuie lemn. Bine. Îți trebuie. Vezi, nebun. Câte de astea fac? Cât? Și câte stecuri am de bețe? Bă, ce crezi că e mai bun? Un 7 dual? stecuri și 6. Ce? Nu, că ce crezi că e mai bun? Un procesor dual core sau unul quad core? Cu core, bă. Ah, De ce? există i7 dual core. What? În Există. afară de Intel cu i7. Bă, pe tu ai zis că dual core. Dar zic că quad core mai bun. Nu. Să fie și să fie și 1000. Tot quad core să fie mai bun. Să nu te prind la vacile mele, că Nu. ți-am pârlit. Ăsta vacile tale n-a niciodată. Bă, ai o creeper lângă casă. Eu știu că am un creeper lângă casă. Serios, ai o creeper lângă casă. Da, pe tu du-te și adu-l să împuște casa să vezi ce-ți fac. Dar mie mi-a pușcat unul în casă, nu în casă. Nu, și mă interesează, eu nu vreau să împuște mie în casă. Din partea mea ție să strice casa. Dar pe numai ție. Stai, nu ieși. Nu ieși, că mă duc cu aici să-l atrag. Ia. Bă, tu tot zici că quad core e mai bun. Dă. No, Hai, caută creepere, după mine. pe net. Intel Core i7 5960. Nu mă doare. Să fie și 1.000.000. Ăla știi câte procesoare are? Da. 6. Ce? Ăla e șaptul ăla. Tu tot zici că quad core e mai bun. Eu zic un i3 cu 2 procesoare tot e mai bun. Mă doare. Ei, ai zis că e mai bun. Da, și? Vrei să Păi scriu nu, mai. teoria sau ce? Nu, n-am zis nimic, nu m-am zis că nu e mai bun. Numai ca să știi. Aici să vă vedeți. Am bătut Wither-ul, în Nether l-am bătut. Dar să vezi ce-o făcut. Văd, povestește-le cum a fost cu Wither-ul. Ai bătut Wither, eu n-am bătut. I-am bătut. Nu am Au bătut, fost bă. 2.
Am bătut pe limba lui. Am. Da, bă, dar îți zic cum au fost, cum au pușcat toată mapa. Deci Nu. ne-a dat pe Creative Bedrock să nu spargă portalul sau... Dacă... Să vă arăt imediat, bă, stai. O să vedeți voi de ce mi-am dat. Bă, stai, bă, să ies afară, dai, Băi, trebuie încă 8 7. Yep. bă, ce este un creeper lângă casă, ca pe ambelitul. Mi-am belit ca castelalul. La posta, eu... No, uite-te, bă, și tu vrei. Bată-te cu... Bă, ce i-am părit pe ăștia? Bă, știi ce nu trebuie? Ai o ață. O ață. Bun. Ai? Da. Bă, poți să spui un TNT numai. Bă, unde ești? Bă, eu nu zic nici. Am fix o ață. Bă, unde ești? Acasă la tine? Aha. Nu, poți să-ți puși un pic din casă așa un pătrățel. Iată asta. Mersi, îți mulțumesc. Tot ce îmi trebuia să-mi fac tratament. O ușă de ciocolată e asta, bă. Bă, lasă-le. Lasă-le, marș, mă, de aici, lasă-le. Hei! Izbar, ia, pizda. Stai, mă, omule, că stric beacon-ul. Stai, mă, omule. Marș, huș, huș. Să-l stric, să-l stric. Ți iau din fier. Huș, Stai, mă, huș. au, uite că citește. Și așa ar și trebui. Ban! Lizzy! Du-te la din Te-am omorât! Văzut? fum. Așa bine, vezi? Vrei să te mai omor odată? Vezi? Așa e. Stai, mă, dar eu ți-am dat odată, nu am... Ți-am dat... Ba, de 2 ori. Cică o dată. Apoi mai dau odată, da. Hai să fie bine. Am Oh, și tu. Normal nu fi tu ca să și chiți. Hai că mă gândi la ceva. Nu, uite-te la asta la geam, bă, idioțenie. Tu ce dansezi la cei la bară, la mine nu am face strips la bar. Face strepsils la bară, bă. Strepsils. Mă, tu știi ce important e strepsilsul la bară? Ce, mă? What the fuck? Dacă vreau să fac eu aici ceva acasă. Ceva mai ștechenuți. fii atent, am eu 3. Ba triplu, bă, nu mai ajung să pun. Stai. Stai, fii atent. Așa. Gata. Rezolvat să punem și pe ultimul să fie 4 triplu. Bă, Ei, ce? bă, cât centimetri ai De ce? în realitate? În ce? În joc, știi? Eu nu știu. Nu m-am măsurat. Bine, Bă, eu știi ce fac? te pis. O deaua din redstone. Bă, ai pe niște prezervative în sală sau ce? Ce? Te-ai drogat? Ce-ți faci podea de restul? Redonalt. De redon. Da, mă, de redon. Stai, acum ne apucăm să facem mina. Stai mai întâi să vedeți ce fac.
Bă, nebunit, fac milioane de scări. Adică din O, bed, ce-am din făcut aici lângă casă, uite-te, fac baie. Dacă Nu. te sticuri, de dacă putem să ne, dacă ne ajunge. Bă, poți să-ți omori din vaci. Nu, Bă, ai niște nisip. nu. Na, ce păcat. Bă, marși de la vacile mele. Nu-ți fac nimic, bă. Nu s-a întâmplat nimic. Cu tine. Ce faci, mă? Ia, îți dau și una, fac. Nu. Vezi, am gătat dintr-o lovitură. Da, mi-a dat kill. Ba nu, bă, uite, te-am killerit. Vezi? Bă, periculos. Dacă aș avea și o lopată, stai că fac una. Eu am. Fac diferit. Îți dau premiul Nobel. Bă, stai să văd o chestie aici. Îți dau premiul Nobel. Îți dau premiul Nobel. Taci, mă, cu primul tău. De ce, mă? Premiul Nobelului. Bă, dar ce candelabru știu eu să fac, mă. Fac. Candelosat, bă. Nu, fii atent, că Arată din și prima mea. o trebuie a spart ceva, din prima, mă, din prima am spart ceva. Ce ești, mă, din prima trebuie să spargi, pe lângă, Bă, Alinuț, ce? vrei să fac o chestie? Ce? Îmi trebuie un pic de nisip, așa numai cât să... Du-te și fură de pe jos. Îmi dau game mode să mă duc, stai liniștit. Cum adică să fac de pe jos, mă duc să văd. Fură de pe jos. Fură niște Am bani. găsit... Ia, cine am găsit? Lângă casa mea. Aici, la pe oceanul ăla. Acolo unde... Bă, oare mă ajunge 3 stack-uri și ceva? De ce? De scări. Până la nivelul 11, dar fii atent, iară cum își caci e pe lângă. Bă, nu așa se face, costă tot. Îl face mina lui. Nu vrea să-mi dea nicio vacă, nici să vrea. Cum zice, nici să vrea. Bă, Ce? ai tu un de la ground powder. Gran? Nu știu, hai și uite-te. Stai că vin eu. Nu, stai, nu mai trebuie, gata. Mersi. Stai că mă uit. Dar nu mersi, nu mai trebuie. Vreau. Am. Dar nu trebuie, nu mai trebuie. Na. Băi! Uai, ce m-a speriat. Că cad, parcă am crezut că cad. Nici. Bă, tu ți l-ai făcut roșu? Da. Dar ce chestie ai făcut aici? Stai. Chestii, treci, delici, bici, marfă, chestii. Vezi, mă. Dar știi, dar fix torta, dar fix acolo trebuie să fie. Nu să putea mai în jos sau mai în sus. Bă, vrei să-ți fac mai repede mina? Ce să faci? Dă-ți un pic de fel la mine. Oh. Că? Uite, ți se pare delicat ăsta. Bă! Am Am făcut- aici! De lângă Stai. casa mea, că te-am omorât. Aci. Tu vrei să împuști. Deci dacă pui unul, te omor. Nu Unul, deci dacă pui. Deci dacă și l-a prins, îți dau bani permanent. De ce?
Uite ce faci. Unul trebuie să-l aprinzi și primești bani permanent. Aici nu e, lângă casă. Unu. Mă duc să... Hai, nu mai ești. Hai, marș. Marș de aici. Apoi. Tu ce daci ea dispar? Apoi. Apoi. Dată pe lângă mine. Ce aici stau? Aici stau. Gata, nu! Dispar. Pușcă, grenadă. Tot acolo aici. Da pușca aici, grenada. Da, hai, dă-i. Oricum înapă nu pușcă. Bă, nu acolo. Bă, tu Bă, dispar. primești bani permanent. Tu dispar, deci. Tu dispar, bă. Ia, vezi. Dacă-l pui... Ce ai făcut tu? Tu ce daci, bă. Tac, ce mor aici. Gata. Da, vine înapoi. Da, tu crezi că nu spun la casă. Da, nu. Bă, stai că-s prost. Bă. Brie. Da, marș de aici, brie. Marș de aici. Hai, bă. Bă, te omor cu pumnul. Cu târnacopul. Hai, mă, omule, da, ești un handicap. Zice la... No, stai un pic. Vin să spui o TNT. Dar eu n-am luat de pe creativ, să știi. Am făcut. Băi, eu cât ți-am dat? Ia. Nu. Băi, ești, așa stau. Bă, na. Nu, uită-te, bă, ce gunoi. Dar tu Strada. mai vine și cu TNT. Da, ce te Ziceam cu fie interesează? aia mici, TNT. Îți puști din drum, da ce? Ia, am puști din drum. Îl și cred, deci, da, inimă. Și hai zi, eu când am venit să te ameninț să spun că spun TNT lângă casă. Aia e întrebarea. Da, nici când. Da, te nici răspund. auzi-la. Da, nu te-am nu am venit să te ameninț, vezi că vin să spun TNT. E aici la intrare, gata. Bine, îmi dai foc și o să vezi ce o să fac. O să pățești. Aici, dă-te pe la mine. Nu-l puși, mă, dar dă-te pe la mine să vezi ce fain arată așa, uite. Dă-ți, mă, te pe la mine, că nu-ți puși casa, dar nu... Abia așa vrei să faci, tu nu. Dacă ai curaj să dai de maneta aia, te felicit. Da, O să vezi bă, ce o să pățești după aia. la Beacon, mă duc la Beacon, să ăla e mai important. Să dai de pe creativ. Nu mă înțeleg. Și... Da, și? Și ce? Și nimica. Văți. După aia zic că ai hack. Ce? Că mi-a dat pe creativ. Zice Oh. ăla care vine să... No, hai. Îți pui jos ăla și îți faci tu unul singur, nou. Fără de pe creativ. Hai, mă, că pușca ci lângă casă, că tot vreau să vezi. Hai, da, dă-ți pe. E aici lângă casă, nu pușcă tare. Bă, dar lasă TNT-ul. Dar nu pușcă casa, dă-te pe la mine. Pușcă. Am mult pușca, dar ce... Dă-mi, Pui lângă casa mea, știi? Pui două, sare în casă, ai belit. dă-mi ăla. Ce? Maneta. Te la mine. Asta, cine altul, mă, să vedem, să ne distrăm frumos. Urcăm și noi în TNT de viața noastră. Lângă el. No, astupă, că arată urât. Băi, bă, adu-ce de-aici. Cu ce, bă, cu astupatul tău, da. Astupă Bă. să mori. Bă,
Ai noroc că nu ți-am pușcat casa, că eu vroiam să-ți pușc casa, dar te-am cruțat și ți-am pușcat lângă casă un loc. N-ai curaj să faci. Ce vrei, mă? Hai puțin. No, uite-te la asta. Îmi dau și eu chirna. Îți omor calul. Eu dau cu târnacopul. Marș! Hai, mă. Aș fac ca și tine, uite. Stătea la tine. Hai, până mâine. No, ban, am ban urmează. No, cam atât, da, pe episodul. Și cam atât, da. Lăsat, pa. Ah! Gata, Ah! gata. Hai. Acum. Păi știi cum? Avem un coleg în clasă pe nume Dodo, e porecla ei. Și știi cum o cheamă? Saleh Rahad. Și noi știi cum zicem în clasă? Saleh Rahat. Rahat. Așa zic colegii din clasă. Ata, fac, scara asta e blăstamată. Bă, dar are așa, da, ai închis episodul. Nu, mă. Apa! Bine, Pe bă, până faci tu bine, eu mai am un iau de pe dar creativ. nivelul la 25, mă. Dar nu se întâmplă nimic, am așa de nivelare aici. Bă, Să deci dacă distrugem. mai fi un TNT, vezi că-ți mă numele. Am nu mai văzut. Ce ai făcut? Nu s-a întâmplat nimica. O defrișare din casă, așa, o gândire. Ia vezi? Eu ce mă și cu ăsta de Iron. Da, auzi, la Tela. Da, am un ia stric din casă să fac o intrare. Ai murit! Dar ești prost! De ce, bă? Ți-am Tu mă stricat știi să dau, tu știi. Hai să-ți vin să rup casă. Nu, stai că vin. Nu stai un pic. Și ce? Am enervat. Dă-le alea să le pun la loc. Da, cum ți le da, omule? Ți-am rupt 2 blocuri din casă. 4, cică Am 2. uvit și tu cu critica. 4, bă. Mai multe, bă. Da, ce faci ca să Fac cu baita. Pe ca o schelet. Trebuie oase. Hai că îmi dau kill. Să mă duc acasă. Nu, pe zis că vii la mine acasă. Te văd. Dar termină deja! Am bine, dar nici tu să nu strici casa, ce ți-am făcut? Stai, da, hai să ți-o stric și eu, că și tu mi-ai stricat după mea. Da, băi, ce ți-am stricat? 4 blocuri ai. Ui. Nu. Cât mi-ai stricat și tu. Și cu ce te ajut? Cu ce te ajută în viață chestia asta? Bă. Nu. Ce mă? Rahat, Dodo. Sale. What the fuck? Bă! Ce-ai pățit? Te-ai scremut? Bă! Stai un pic să văd. F3 și fix nivelul 11 și... F3-a. Gata! Va trebui să mai fac chestie. Bă, dar pe ai filmat am... Nu. O cam Bă, asta. dar n-am găsit niciun fier. Dar numai căul. Eu am găsit dacă și la fier. Bă, hai să...
Ne prostim. Dă-ți un pic de pe la mine. Stai să-l fac aici. Hai mă. Dă-ți pe Stai, la mine. mă. Saleh Dodo. Nu, dă-ți mă pe la mine. Stai, mă, să gât. Trebuie. Au, uite pe la mine. Fier. Sper băiatul. Nu, să nu dai TP ca undeva unde e lavă. N-ai zis să-mi dau TP. Nu, dă-ți. Stai că greșeală. Din greșeală. Bă, ce întuneric la mine camera. Nu, mă. Hai, mă. Dă-ți TP. Dă-ți mă TP. Alo. Da unde? Băi! Aruncă-te că aici ai alpinism, mă. Vezi? Aici îți încerci noroc. Bă, tu nu mai ai două de alea. Ia-l dau ca doi la mine. Dau găleți. Nu, dar știi ce am vrut să facem? Ce? Ce am vrut să facem? Deci, uite, să facem o prostie, să mâncăm o prostie de asta. Dă-te aici, ce? Ia. Nu, da. Ce? Dă-ți jos armura. Și mâncă prostie de asta. Da. Dar nu pot, că n-a hangerul căzut. Da, sare un pic. Îi ucide sprint, așa. Stai un pic. Hai, făture. Nu mă știi cum să faceți hangerul, așa ne. Așa ne. Așa. A scăzut. Gata. Gata, mi-au scăzut. Mâncă. Mâncă de aia. 3, 2, 1 și... Aum! Ai văzut cum? Pe, n-ai mâncat-o înaintea mea, vezi? Ce se întâmplă? Că nu mai am. Hai încă o dată. Dar eu nu mai am. Tu nu mai ai de Tu ce fă rost. Da, tu ce frumos, da. A, cam atât cu videoclipul și... Ha? Cam atâta cu videoclipul, bine? Aha. Pa. Pa. Pa.